Porcul domestic, lecție dedicată elevilor din clasa a 5-a. Porcul domestic este alături de câine cel mai vechi animal domesticit de oameni. Se pare că domesticirea lui s-a produs acum 9000 de ani din mistrețul sălbatic. De atunci și până astăzi, prin domesticire, unele caractere morfologice, fiziologice sau comportamentale s-au schimbat, de exemplu mărimea, forma sau capacitatea de reproducere. Porcul domestic este crescut într-o gospodărie sau într-o fermă, omul asigură hrana și adăpostul, are grijă de sănătatea lui. Are un corp alungit care poate atinge 1,5 metri cu mușchi puternici. Este acoperit de piele cu păr dens. Potul alungit se termină cu un disc cartilaginos pe nasul proboscis numit nasul porcului. Nasul mobil și bănuțul permit animalului să obțină alimente trecându-le din pământ. Urechile sunt mari, iar ochii sunt mici. Au moștenit vederea slabă de la strămoși, dar deficiența este blocată de auzul și mirosul acut. Deoarece aude foarte bine, porcul poate fi obișnuit să răspundă la un nume. Mirosul este simțul cel mai dezvoltat, acesta fiind și motivul pentru care, în anumite regiuni, și astăzi se folosesc porci pentru căutarea trufelor în pământ. Porcul domestic este un mamifer ungulat. Picioarele indivizilor au un aspect scurtat cu 4 degete osoase învelite, încopite. Porcul este un animal omnivor și are 44 de dinți, incisivi, canin și molar. Caninii sunt mai puternici dezvoltați, mai ales la mascul. Mănâncă mult și repede. Porcul domestic are o deosebită capacitate de reproducție. La vârsta de 7-8 luni ajunge la maturitate, iar sarcina de scroapă durează aproximativ 100-120 de zile. Fiind animal mamifer, dau naștere odată la 10-15 purcei vii pe care le hrănesc cu laptele matern. Deoarece construcția anatomică a porcului este apropiată de cea umană, acesta se folosește și în cercetările medicale, farmaceutice și în diverse aplicații terapeutice, de exemplu chirurgie cardiacă sau producerea de insulină. Dintre animalele domestice este cea mai importantă sursă de hrană și de materie primă. Din pielea porcului se fabrică pantofi, genți sau curele. Din părul de porc se fac diferite perii sau periuțe de dinți. Gunoiul de graj poate fi utilizat în fertilizarea terenurilor agricole. Produsul principal care se obține de la porcine este carnea. Diferite părți ale porcului pot fi pregătite în numeroase moduri. În funcție din care parte a animalului se obține carnea, poartă diferite denumiri. Cotlet, ceafă, coaste, fleică, rasol, gușă sau ceafă. Există diferite rase de porci. De exemplu, porcul vietnamez de culoare neagră a devenit rasa preferată a fermierilor. Mănâncă mai puțin decât alte rase de porci, iar carnea nu conține colesterol și grăsimi decât într-o cantitate neglijabilă. Mangalița este una dintre cele mai apreciate specii de porci din întreaga Europa datorită cărnii gustoase și sănătoase. Este o rasă care a apărut în Ungaria și înseamnă porc cu multă untură. Se diferențiază de alți porci prin faptul că are mult păr, ceea ce îi face să semene cu o oaie. Pentru a preveni îmbolnăvirea populației consumatoare de carne de porc, proprietarul are obligația să solicite medicului veterinar examinarea clinică a porcului viu, iar după sacrificare, examinarea cărnii, în special pentru diagnosticul trichinelozei. Știați că porcii trăiesc până la 15-20 de ani, deși unii mistreți trăiesc până la 45 de ani. Cel mai renumit porc a fost Big Bill din Texas cu o greutate de 1153 de kilograme. Expresia tipică "transpir ca un porc" este departe de realitate, deoarece porcii nu transpiră. Porcul nu poate fi consumat de evrei sau musulmani, deoarece este considerat un animal impur. Temă pentru portofoliu. Întrebați părinții sau bunicii ce fel de mâncăruri pregătesc din cotlet, rasol, peică sau ceafă de porc. Scrieți rețeta mâncării.
spor la treabă.